Salutare la toți! Eu sunt gătită pentru că am mers în oraș pe treburi și am pierdut jumătate de zi. Mâncare n-am, am o leac de zeamă, dar nu vor nimeni, așa că o să fac repejor un pilaf de pui așa cu legume cum îl fac eu pe straturi. O să vă arăt cum, nu țin minte dacă v-am arătat. O să mă ajut și Alex că vreau să organizez puțin odăile lor, rafturile lor, hainele, jucăriile, tot ce au pe odăi. Vrem să lăsăm curat pentru că o să mergem într-o vacanță. Încă puțin și vine vara, așa că trebuie să scoatem din dulap hainele de vară, să vedem ce-s cu ele, am crescut sau nu. La Reana am și de făcut și jucăriile, dar împreună cu ea. La Alex parcă e aranjată odaia, dar are multe lucruri în dulap care nu-i sunt bune și nu le folosești. Dar la Reana o să vă spăieți, pentru că eu am plecat de casă, n-am făcut nimic și cam așa e situația la Reana în odaie. Am scos câte ceva eu. Vreau să le sortez, să nu mai aibă atât de multe jucării, pentru că degrabă vine ziua ei și iarăși o să primească cadou, jucării și mai avem și un cadou mare pentru ea. Și trebuie să facem loc. Așa cum am lipsit, v-am spus, jumătate de zi, nici carne n-am scos. Am niște piept de pui de la congelator și am să-l tai așa congelat. Repejorul pregătesc. Eu când n-am timp, așa pun piept de pui în apă. Și el e ca cam așa, cu o mână cam așa se primește. Și el se dezgheață foarte repede. Am pus ceapă, ardei galben și verde. Am tăiat aici așa zucchinile și morcovul, dar acestea le pun mai încolo, când o să fie carnea aproape gata. Acum spăl bine și orezul și aici trebuie să condimentez mâncarea. Pilaful meu este gata, la sfârșit, aproape când rămân vreo 7 minute și îl stângem, eu adaug zucchinile și îi pun așa deasupra pentru că îi dau la o parte că îi mănânc doar eu. Dar morcovul îl pun împreună cu orezul. Și destul de bine arată și e gustoșel. Deja o să întreb băieți când o să vină să văd părerea lor, dacă le-a plăcut sau nu. Acum merg să scot o mașină de spălat. Am pornit și spălatul și curatul și nu știu dacă o să le reușesc pe toate. Primul flământ, adică Alex repede a mâncat pentru că are de făcut temele. A doilea flământ înseamnă. A doilea, da, sorry. Salutare la tot. Așa, Sergiu mănâncă plovul cu mărături. Da, foarte gustos. Da, mă bucur că vă place. Plov ori pilaf? Pilaf, plov se pune în limba rusă, mă ating. Pilaf. Foarte gustos. Da? Uh-huh. Și de seara ai să mănânci. Și mai încolo, adică... Așa, cu murături merge. Da, da. Gumele care le-am cumpărat și le-am pus la dânsul în dulap. Mă, uite, unde sunt gumele care le-am cumpărat? Nu, acum vreau să văd dacă toate aceste maiouri, bluziții, toate îi vin lui Alex și le lăsăm aici. Dacă nu-i vin, deja le scoate. Acolo e scurtă de iarnă, să mai ridic sus și niște plapumi de lui Alex, că acolo e gol. Și aici tot. E o leacă dezordine. Acolo Alex nu ajunge bine, așa că nu e așa de mare dezordine. Aici e dezordine. Și aici. Unde ai fugit? Salută-te! Salut! Începem, da? Ai puțină dezordine. Uitați-vă și fană mă de sinus. A, da, aici o colegă sau cine? O fană din școală. A, o fană din școală. Alu, Alex l-a desenat și Alex și-a pus aici. Nici n-am văzut, Alex. Ți-a plăcut tare? Da. Da? Ți-a plăcut? Acum, uite, Alex are ceva încă de repetat. Eu am scot tot de aici și am să-ți spun. Îți vine, nu-ți vine, îți place, nu-ți place. Bine? Bine. Și pe urmă ne organizăm aici. Că asta e, că asta aici mie nu-mi place deloc. Ți-ți place? Îți place așa cum arată? No. Nu? O facem repejor, da? Da, o facem. Hai. Love interrupted by tragedy. Lost in the drought of night.
running in search of the remedy, trying to find her place. Acasă. Îți place dezordinea ta? Nu, da? Am hotărât să finisăm și la Ariana. Punem camera să arătăm la toți cât de bravo suntem noi amândouă și cât de super facem noi curatul. Da! Da? Ariana astăzi a avut și un concert la școală, la grădiniță. Uai de mine! Am uitat că ești la grădiniță. În limba rusă, teatru. Ce ai fost tu? Cine ai fost tu? Prințesă. Prințesă și ce ai cântat? Două, trei strofe, spui? Что здесь со мной не провод, никакой ценнику провод, мы здорово, здорово, это зевать. Браво, браво! Ариана a început a face curat în căsuță, a venit în ajutor și Miuța. Deci aceste toate le dăm, avem cuie. Aici am organizat toate hăinuțele. Aici tot. Le-am mai selectat puțin, aici tot, acestea sunt toate de vară, mă bucur că-i vin. Aici sunt tot ce este de păr, da? Aici sunt toate cărțuliile Arianei, tot ce este legat de pictură, de desenat, de citit, ciorăpei și ne rămașă două rafturi goale. L-am pus și pe Alex la treabă, acestea sunt toate care trebuie să le dăm, acolo să văd ce-s cu ele, acestea sunt pentru călcat. Și Alex o să-și organizez și geanta. Pe urmă, Alex o să-ți mai dau însărcinări, bine? Mai ai câteva rafturi, nu sunt multe. Căsuța ei m-a ajutat foarte mult și aici tot uitați-vă și de gol, dar aici încă nu-i nimic gata. Eu vreau repijor să mai lămuresc din lucruri, cât, nu, ăsta nu-i lapte, celălalt e lapte, cât copiii beau un ceai cu biscuiți și deja trebuie să ne pregătim de culcare. Așa că n-am reușit nici la Alex până la capăt, nici la Ariana. Deja o să finisez eu mâine, până vor veni copii. Salutare! Suntem a doua zi, adică eu sunt a doua zi deja singurică. Aici la Alex am scos așa lucrurile, cum ieri le-am scos, adică așa și-au rămas. Am băut și eu un ceai, am luat micul dejun, vorbesc înfundat nasul, pentru că ieri era așa o zi frumoasă, parcă vine vară. Dar astăzi plouă în continuu. La noi așa, o zi caldă, o zi frig. Așa, mă apuc măcar să reușesc la Alex să finisesc, că trebuie să merg la o consultație, la un doctor. Și pe urmă vin și prelungesc deja camera Arianei. La Ariana e mai greu situația.
I-am spus lui Alex să-și iei decorațiunile de anul nou, dar văd că nu le-a luat. Și-a făcut el câte ceva aici, dar oricum, când vine de seara acasă, mai rărim prea multe. Ne-am pus și roboțelul, l-am pus de 3 ori să aspire și spele la bucătărie. But she ran to the west side, and though much was stolen, much still abides, and I know she'd rather keep her distance, but as time moves on, she's drifting away. Drifting away from me. But did the ocean breeze specify you? Did the palm trees sanctify you? I bet the ocean breeze did invite you. În centru cât acolo? 5 km? Două cartiere, ei 5 km. Mai puțin. Un kilometru poate, două cartiere am mers înainte, dreapta, să vin tot în locul ăsta, 55 de minute, o oră, aproape. Da. Nu înțeleg și așa... Minim o prins ploaie, pentru că am hotărât eu să-l caut pe Sergiu, unde-i parcat, pentru că nu mai ajungeam să mă iei, umbrelă n-am, bine că am cumpărat la copii umbrele. Trebuie să iei umbrelă. Dar n-am! Doar copiii au umbrele, noi n-avem umbrelă în casă. Pe lor, pe nu știu pe unde, poate, deci aveți să merg cu umbrelă în sticlă. Da. Dar de unde să știu? Păi, sunt cu mașina, nici cu gândul că o să mă aude așa de tare. Mergem acasă? Da, mergem acasă. Am ajuns acasă și sigur că am făcut ceva de mâncare, da. Că noi flămânzi, pastele. Paste de astea. Sunt foarte gustoase. Eu v-am arătat, mă ating în vlogurile. Da, v-am arătat. Anterioare ne-am pus și așa. Și mâncăm împreună, că mulți spun că nu mâncăm împreună. Mâncăm împreună și copii și sâmbătă duminica. Pur și simplu, da. Nu reușim să arătăm. Ia că Alex, tocmai la 6 astăzi vine. Când să reușim? Noi nu trebuie să mâncăm cu Sergi până la 6. Dar mâncăm în 2. Eu vin lângă tine. Și am ajuns seara. Eu am fost după Alex, după Ariana, la supermarket. Am avut câte ceva de luat pentru călătorie. Da, Cristina singură. Eu am de lucru. Da. Ce păpăm astăzi? Piure cu crembuște și eu paste. Mi-a rămas de la amiază. Eu piure nu vreau. Ariana, crembușcă cu salată. Alex de toate. E gustos? De mult n-am făcut piure cu crembușcă. Fetă din Grecia. Da, și fetă din Grecia. Și cu ulei de măsline, salată foarte gustoasă. Da. Poftă mare și copii. Trebuie să finisăm odăile. Mama nu a finisat azi. Cu avut mult de lucru. Bine? Ca să lăsăm casa curată când plecăm. Corect? Și la să ne întoarcem. Și aranjată. Să ne relaxăm în curat. La Alex, gata, am finisat. Iată așa arată udaia lui. Iată așa frumușel curat. Aici acestea sunt care se mai joacă el. Și aici sunt lucrurile care trebuie să le dau când am unde le pune. În birou nu-i loc. Oricum câteva zile o să stai aici. Așa o să plece. În dulăpioare tot i-am făcut tot frumos, sper să fie curat. Vreau să curăț și covorul, dar să vă arăt cum arată, vedeți, nu e așa alb. Am luat vaniș pentru covoare și cu pierea și doar cu spuma o să-l curăț foarte bine. Nu știu dacă v-am mai spus în vlogurile anterioare, nu-mi place calitatea la covorul ăsta, nu-mi place de general cum se îngrijește de el, tare mult puf, așa... Calitatea cred că nu e din cei mai bună, nici la Ariana nu e super, dar la Ariana nu se grămădește așa mult gunoi. Ăsta parcă strânge așa toate gunoaile, măruntaile. Până când nu-l schimbăm, că ne place că e așa colorat, frumos. Numai pentru asta îl ținem. Iată așa arată covorul. După curățare, acum am lăs vreo jumătate de oră și pe urmă să-l aspir și gata. Mergem în odaia Arianei să finisăm și acolo. Gata, trebuie să pun punct.
sat și la Reana. Mă bucur foarte mult că am reușit. Aici Reana și-a organizat păpușelile. Așa aici, curățel bine. În dulapuri frumos aranjat. Nu știu cât timp o să țină. Gata pentru astăzi. În sfârșit am reușit. Mi-a rămas mâine doar să strâng toate hăinuțele, le calc care am nevoie, să fac bagajele și la drum. Deja în vlogul următor o să vedeți unde mergem. Pe Reana am dus-o în cadă să băiești puțin. Merg și eu să-mi spăl dinții și Nani. Eu vă spun la revedere, noapte bună și noi ne revedem în vlogul următor. Pa, pa!